Ce mai face, bă, Subaru? În America vinde mai bine decât Volkswagen, mașinile lor sunt fiabile, nu se strică, eu încă visez la un BRZ și avem aici noul Subaru Outback. Outback, celebra zonă deșertică din Australia. O mașină drăguță care are multe chestii mișto, multe detalii interesante. O să mergem și o să o prezentăm cu Mihai și cu Daniel. Însă, înainte de asta, eu o să vreau să vă arăt niște chestii pe care le-am descoperit la mașină înainte. În cazul în care suntem prinși de mirajul mașinii și nu le mai aduc aminte. Dar am făcut 600 de kilometri cu mașina și acum vreau să vă prezint ce am descoperit la ea. Și am uitat să spunem o chestie. Astăzi este 1 mai, 1 mai muncitoresc. Muncim. Mașini cu Luci Popa începe. Când pornești mașina, în funcție de temperatura motorului, că am mai mers cu ea astăzi, relantiul e undeva între 1000 și 2000. Dacă e motorul super rece, ți-o ține la 2000 în relantii până își termină cold start-ul și durează ceva. Și ăsta e consumul pe 600 de km, 7.2. Hai să vedem semnalizarea. Deci, prima dată e o dată 3, o dată așa și vedem că revine. Dacă vrei să oprești semnalizarea, trebuie să dai în dreapta, dar nu trebuie să dai în dreapta mult, trebuie să dai puțin. Nu tot timpul revine semnalizarea la loc. Apple CarPlay e pe sistemul lung, cu scurtăturile cele mai folosite în jos. Însă observăm că nu apare deloc emblema de Subaru pe chestia asta. Pentru că nu apare. Dacă vrei să intri în meniu, te duci aici sau te duci direct la mașină și la revedere. Ce chestie. Încă un lucru, auto-hold-ul mereu se pune de fiecare dată când pornești mașina. El se dezactivează și trebuie să intri în ecran. Era mișto dacă era un buton aici, dar nu este. Când vrei să o oprești, Reminder Lock in Rear Seat. Și asta e doar unul din bipurile pe care le oferă mașina, pentru că mașina bipăie la absolut orice chestie. Sau aproape orice chestie ea bipăie. Nu e neapărat o critică, dar așa este stilul japonez de a face lucruri. Hai să vă mai arăt un detaliu. Suporturile de pahare, da? Deci ar părea că sunt două suporturi de pahare. Dar de ce are ăsta gaură? Pentru că poți să-l scoți și să-l pui în celălalt loc. Și scrie și Made in Japan și Subaru pe ea. Da, și e cauciucat și frumos, se simte bine. Tabloul de bord are multe funcții ascunse, spre deosebire. Deci ăsta este consumul instant, nimic greșit aici. Aici, de câte ore ai pornit mașina în tura asta. Da. Aici este cât ai salvat cu start-stop-ul. Deci eu am stat blocat în trafic 22 de minute și am economisit jumătate de litru de benzină. Deci 1 litru de benzină la 45 de minute economisiți. La 40 de minute stat în trafic. 44. Presiunea, whatever. Hai să ne întoarcem la consum. Consumul, indiferent că stai pe consum mediu sau pe instant, vedeți ăsta, la 100 de kilometri plus și minus. Ei bine, valoarea asta din mijloc va fi mereu consumul mediu. Dacă consumul mediu se mișcă, valoarea asta plus și minus va fi tot timpul relativă la consumul mediu, chiar dacă consumul mediu este variabil, se va mișca. Și aici ai consum mai instant mai mare decât mediu și aici ai consum mai mic decât consumul mediu. Deci e un detaliu foarte interesant. Spre exemplu, avem consum 7.2. Dacă eu am consum instant mai mare de 7.2, e cu plus. Dacă am mai mic, e cu minus. Și în funcție de cu cât mai mare și cu cât mai mic e, dungulița aia. Dacă n-ai contactul, pus cum e acum, îți arată că e plus la maxim de tot. Ei bine, în mers tot timpul variază în funcție de cât consumă instant. Un detaliu interesant dacă vrei să scazi consumul mediu, să vezi ce și cum. Și îți mai arată un detaliu. După o oră, după 2, după 3, după 4, după 5, după 6 zile beau. Glumesc, era o glumă. Deci după o oră, după 3, după așa, îți spune că motorul a fost pornit de o oră, 2, 3, ceva gen dacă vrei să conduci o oră, 2, 3. Mașina te avertizează că ai condus 2 ore, poate ar trebui să iei o pauză. 3 ore, poate ar trebui să iei o pauză. 4 ore deja, poate ar trebui să iei o pauză și așa mai departe. Un detaliu foarte, foarte interesant. Niște chestii ascunse pe care nu le descoperi decât dacă petreci foarte mult timp cu mașinuța. Am văzut la multe mașini, dar la foarte multe mașini, că poți să reglezi spătarul. Simplu. Ei bine, la unele, dacă dai la maximum, el se rabatează. Nu. De la butonul ăsta, mereu vei regla
spătarul. Dacă vrei să-l rabatezi, mai apeși o dată de aici. Și mai e o chestie, în portbagaj ai mânerul ăsta de rabatare a banchetei. Deci ai mai multe variante. Portbagajul la mașina asta le are pe toate. Cârlige, puncte de ancorare, mâner, podea falsă, fără roată de rezervă, priză de 12V, plasă, tot. Absolut tot. Domnul Daniel. Pleacă tovarășul nostru cu... Popa. Trebuie să o filmăm și pe asta odată. Da. Obligatoriu. E făcută de Preda, parcă, nu? Da. Bun. Popa, Da. V-am ce adus. este asta? E căciula mea, de ce? Nu o arunca pe jos. Nu. Să dea puțin. Nu. Ce dotări are Luci Popa? Asta nu e Columbia, că pe aia am pierdut-o din nou. Iar, Da, iar am pierdut-o. dacă o pierdeam eu, măcar era o treabă. Da, așa. Ai pierdut-o singur. N-ai avut nevoie de ajutor nici măcar la treaba asta. Da, mă, mie mi îngheață urechile și porcăciulă. Poate e frig. Care-i problema? Nu râdeți, că nemții foloseau șosete la geamuri. Știu. Da? Da. Frumos. În 80 și ceva. Eu când eram copil și stăteam la apartament și n-aveam termopane, eu și cu taică-mi dormeam cu căciulile pe noi. Înțelegi că intra curentul. De atunci a rămas chestia asta. Îngheață urechile ușor. De Dar ziua ta îți promit că îți fac rost de o căciulă de lână. am. Croșetată. Nu. Dacă îngheață urechile ușor, îi trebuie 2 picioare lângă ele. Hai, Să bă. le încălzească. Asta a fost mica introducere despre urechile mele. Acum v-am adus o mașină mai japoneză de atât, nici că se poate. Bă, Și sincer, chiar e japonez, asta de adevăratele. Și ce văd eu, tu ai 2 urechi, camera asta are, parbrizul ăsta are 2 camere. Are 2 camere pentru că, după cum scrie și pe ea, La pe asta totul e simetric, totul e de 2 ori. totul e simetric, de 2 ori, are tehnologia EyeSight, care e un pachet de sisteme de asistență care vine standard pe orice Outback, cu camere, cu senzor, cu pilot automat adaptiv, Al doilea șofer de rezervă. cu driver monitor, adică dacă tu te scarpini, îți zice, ține ochii la volan, Popa, Al doilea motor în portbagaj. frânează singură și încă o chestie, are 4 moduri, 4 nivele de accelerație la pilotul automat, adică mai lin, mai tare, mai nu știu ce, Hai știi? să ne învârtim în jurul Și ei. e unul dintre cele mai bune sisteme de pilot automat cu care am mers și chiar e ok. Outback, care a crescut foarte mult, nu știu cine zicea, tu ziceai, așa, Dar tot catalogată tot ca break, e break, e Passat Alltrack ăsta. dar pare foarte mare. Pare, e mai înaltă decât un Passat Alltrack, pare SUV pentru că e înalt, are gardă la sol 200, undeva la 12-221 de milimetri, 22 de centimetri. Mihai, mai ții minte că noi am filmat Foresterul ăla pe motorină al prietenului meu? Da. Era mai scund decât asta. Da. Și acum Foresterul o să-l avem și pe ăla. Foresterul s-ar putea să fie. Și apropo de, dacă tot suntem la capitolul ăsta de înălțime, avem bare transversale care se fac longitudinale, ca la Daciile noi. Știi, dacă vrei. Dar chiar sunt utile. fără Adică le mișto. desfaci de aici și le... Montezi invers. Le montezi invers, da. Așa. Avem și un panoramic? Avem o trapă simplă. O trapă simplă, simpluță. Bă, da. Spune și tu ce scrie pe ea, că eu nu văd. Use the torque wrench included with the car to tighten the bolts to the specified torque. Da, After vine- changing the position of the crossbar, move the cap to the other holder opening to prevent dust and dirt from collecting inside the opening. Că For tot more ziceai tu. detailings, refer to the owner's manual. Chiar ziceai tu că avea caierul nevoie de căpăcele. Asta vine cu căpăcele și când pui bara într-o parte, trebuie să muți căpăcelul în cealaltă parte, știi? Așa. Mașina... Ce? Tot în japoneză? Nu. Citește ce scrie pe robinet, pe bușon, pe capacul de la Se rezervă. recomandă benzină 95 fără plumb. Citește încă o dată, mai sus. For Europe. For Europe, Astea sunt E510. niște lucruri care ar trebui să le explicați tu și colegii tăi profesioniști. Noi avem doar E10. Păi da, ea merge În Germania există și E5. și E5, dar nu contează atâta timp cât ăsta e maximul cu care poate să meargă, știi? E10 e mai ieftin în Germania decât E5. Decât E5. Da. Ei, și sunt unele acum care merg cu E25, știi? Dar E85 încă are nevoie de alterații la sistemul de injecție ca să poată să funcționeze. Pentru? Căpăcelul. Mamă, câtă benzină mare. Mai are cam 3 sferturi de rezervor. 3 Și-a sferturi. făcut Da, așa. are 63 de litri de rezervor. Chiar e, 63 e decent. da, 63 de, păi e bine pentru Și, subwoofer. Un portbagaj. Ia uite-l. Harman Kardon. Numai sunt... Mitsubishi era cu Fosgate și alte chestii. Rockford Forcegate, da. Și fii atent. Bam, Bancheta sculătoare. banchetă sculătoare, exact. Ce sunt eu curios, că sincer n-am apucat să văd dacă are... Adică bag eu. Nu avem roată de rezervă, avem Avem kit de pană.
toate sculele Da. necesare. Primul lucru pe care scrieți că e în germană. Da. După aia, First Aid Kit, Premier Secure. Și triunghi albastru. Da. Cel puțin carcasa de la triunghi albastru. 560 de litri. Asta e cablul de încărcare? E cablul de încărcare, că ai benzină 100%. Ia uite. Și rubelniță, manivelă. Bă, da, nu Și prea o mai mochetă vezi de mașini. calitate, să știți. Într-adevăr, da. pe pereți ai jumate mochetă, jumate plastic, dar șezutul este o mochetă de E calitate. fină, deasă și moale la atingere. Ceva îmi spune că modelul ăsta, și în special mașinile acestui producător, merg pentru alte piețe. Asta Anglia, America. Exact, unde se pune amprentă pe calitate și pe chestii. Durabilitate. Și pe fiabilitate. Exact. În America vinde mai mult decât Volkswagen. Logic. Subaru. Oricine vinde mai mult decât Volkswagen în America. Chiar și Dacia. Ce vreau să te întreb. Euro 6 Euro 6, din aspirat, din aspirat. ce CO2 are? Are 160, dar nu prea contează. La chestia. cilindrea asta și la caii ăștia și la aspirat nu e e mult. rău, Nu e rău, știi? Nu e rău, da. Dar e, Ăsta e un motor care nu are niciun mild hybrid, nu are niciun... asta e o mașină cum trebuie, adică. Mamă, ce suspensie. Cum trebuie. Da. Independentă pe față are McPherson, cu toate că e motorul longitudinal, că fiind boxer, n-ai cum să-l pui transversal, boxerul Și transversal. n-ai cum să împarți tot în două. Filmează aici să vezi locul gol pentru a doua tubă de eșapament. Vezi? Da, pentru alte motorizări, Exact. pe alte piețe. Mai găsești un 2.4, turbo, mai găsești Ia un hai să ne 3.6 uităm și la care, motor, pe care Popa. l-au scos totuși de pe piață. Îmi place foarte mult combinația de culori. Acest coniac, tabac și îmi place că nu e cu negru, știi? Dacă era cu negru era contrastul cam țipător, așa mai... Și aici, Da, ca să vezi siguranță da. în caz de impact. Nu pleacă ușa de aici în vecii Am văzut și vecilor. o chestie asta, da. Aceeași chestie ca la mai multe japoneze, n-ai voie cu pahare, doar cu sticle, da? Și buzunarul e destul de micuț, nu e capitonat, dar oricum ai locuri în mașină. Păcat că are Un pic, pianul bla- un un pic pic de pian. Observat o chestie. Nu mai avem ușile fără ramă. Ca la modele din trecut. Aici avem rame și chedere groase, adică nu Pentru siguranță. și ce ai loc la deget. Nu mai trebuie să bagi ceva, să îmbârți. Să bagi cheia și hai să arătăm și cheia dacă tot suntem aici. Cheie de Subaru. Dacă e de la distanță, ți se pare că este ovalul albastru de la Ford. Da, vezi? Da, da. Pare o idee mai bine făcută. Da, cred că e făcută Denso. de Denso. Da, de Denso. Denso. Cheia fizică micuță. Destul de Dar micuță. știi ce nu ți-au dat? Mm. Nu ți-au dat plăcuța aia de metal. Aia e pe cealaltă cheie. Da, La mașini japoneze întotdeauna există plăcuță de metal. știi că eu a venit și am avut 3 chei. Ia uite-l. Și ce avem noi pe masă astăzi? Bă, nu cred, l-au pus acolo filtrul de ulei. Incredibil. Uite ce scrie pe el. Ce scrie? Tokyo. Da, e Tokyo Deci, Rocky Popa. s-ar putea să fie compania, da. Da, uite ce înseamnă o mașină japoneză. Asta e mașină japoneză de adevărat, nu din alea făcute în Turcia. Acum, Tot japoneze. În anii 80, toată lumea știa că în momentul în care montezi filtrul trebuie să pui un strat subțire de ulei. Aici îți dă mură în gură. Apply film of engine oil on gasket și nu știu ce. Da. Cât să coste niște Pe vopsea și garnitură o... trebuie pus, da. Exact. Și spune mură în gură. Să poți să ți-o faci singur acasă, respectând... Mi-aduc specificația aminte producătorului. când eram copil și mă duceam la schimbul de ulei cu taică meu și mecanicul lua ulei și punea pe filtrul, pe E, garnitură. acum ce se întâmplă? Hai să punem. Încă o chestie la japoneze. Baterii de capacitate mare, în ambalaj mic, o problemă când vrei să o schimbi. Să o schimb, da? Să o schimb, da. Și asta e și asta e baterie cu start-stop, că mașina are start-stop. Nu va fi mild hybrid sau ceva, dar are start-stop la ea. Dar încerc să văd cine o produce. Ce să fie, bateria? Da. Păi trebuie să dai capacul ăsta jos, că și eu am avut capac la Toyota, am avut capac. A, nu e capac. Nu e capac, e Nu e bateria, capac, e baterie. Aici Poți ai să acces la... desfaci la Luci să te uiți cu bricheta, dacă are acid. Top start. Cu artificie. Interesant. Interesant că, uite, scrie aici. Ha? Nu e Nu SQ. SQ. Uite o chestie la ei. Aceea soluție Da, da. din totdeauna cu vasul de expansiune. Da, da. Low level? Îți spune, bă, ești nebun, baterie Asta e cu baterie nivel. cu întreținere, Popa, la asta te o verifici periodic. Îi Da, pui da. apă distilată. Dar din nou, de ce? Ca să poți să faci o rundă în lume. Da. Deci, Și îți scrie. asta e o Tâmpit mașină, să fii să nu vezi. e o mașină din 2023 făcută cum trebuie. Nu cu artificii moderne care sunt prezente fraților. la o grămadă de alți producători. Luci, filmează asta. Unde ai mai văzut, mă,
garnitură pe aripă. N-am văzut garnitură pe aripă. Chiar n-am Mă, văzut. garnitură pe aripă. Da, și o să zică lumea, bă, n-are amortizoare la capotă. Știi? Îți bagi ceva în amortizoarele alea. Nu e- te ajută cu nimic alea. Ți-o țin. Exact. Are Da, totuși mai faci injecție tu directă, puțin, nu știu. distribuție variabilă, e un Apropo, motor de aici cât ai modern scris din greșeală, probabil, ce e chestia asta, știi, pe faruri, mă rog. pe faruri. Faruri care sunt LED-uri adaptive. Ne LED-uri jucăm la ele un pic sau nu mai vrei? Ne jucăm, hai. Ia, du-te și joacă-te. Bine să scrie pe ele Made in Japan. Că nu puteți scrie Valeo Made in Spain. Așa. Vezi că chestia asta, Daniel, că mulți oameni zic, domnule, mașini japoneze. Mulți confundă brandul japonez cu locul unde este produsă mașina. Să produci mașină în Japonia înseamnă să o faci ca asta. Să o produci sub brand japonez în alte părți ale lumii înseamnă să le faci cam știm noi care. Da, dar eu cred că standardele de calitate se păstrează. Ra- Da, Radiator. da, ai văzut. Radiatorul este Valeo. Ia uite-l aici. Dar este made in Thailand. Apropo de curiozitate, chiar știi, că totuși. Sună a tablă japoneză asta. Este tablă japoneză. Cât are garanție mașina Mai dăm asta? puțin asta să... 3 ani 100 de mii. 3 ani 100 de mii. Ce avem aici? Vă spun eu ce avem. Scrie Subaru Made in Japan. Apropo, și știi ce nu știm și ar fi interesant de aflat? Cu ce ulei merge motorul ăsta? Bă, să știi că și la Mazda... Merge cu 0,16, 0,20 sau merge tot cu Nu 5,30? știu, asta e întrebarea pe care mi-am pus-o și eu la Mazda asta, diesel, 3.3 diesel. Chiar eram curios. Ține așa, că caut eu documentația tehnică. Ia uite-te la mine, că s-ar putea Vezi să că existe ceva. m-am uitat eu în manualul utilizatorului, e mega gros. Am aflat, Daniel! Scrie Scrie pe pe filtru 0,20. 0,20, da. Stai pentru proști ăștia. 0,20, da. Ce chestie. Deci nu Da, mai da. trebuie să te mai uiți. Băi, jos pălăria. Au și inclusiv în limba română. Felicitări! Bă, asta Da. înseamnă respectul pentru Da. client, Știi, indiferent unde cumva, este el. chiar dacă nu vând ca volum, dar vând calitate. Știi? Și vrei o mașină de genul ăsta, ai de unde să o alegi. Bă, și e tot în română, nu e o secțiune Tot în română, da. la... Și știi, ca concurenți, sunt puține modele care concurează cu genul ăsta de mașină. Adică dacă vrei să-ți iei așa ceva, nu ai de ales de la prea mulți. Uite, astea sunt, deci am pus, avem LED-uri, fază scurtă, faza lungă și ele sunt adaptive, dar ele, deși în Subaru nu spune, ele sunt și Matrix. Când mergi cu mașina, are funcțiile de Matrix, îți închide fix pixelii ca să nu orbească mașinile din Opa. față. Semnalizări LED și ceață totul LED. Știi ce vreau? Să mă plimb cu ea. Da, mă, da, că Hai. mai avem spate, mai avem Păi să sărăm în spate. pe banchetă, spațiu, chestii. Chiar sunt curios, eu sunt mic. Ești mic? Da, hai. Nu. Uite spațiul la motor acolo. Cât am mai loc de acces dacă vrei să umbli la cutie. Oricum, la genul ăsta de Bine, mentenanță, știi cum se face? Mașina rămâne pe elevator, totul motor, cutie jos. E spațiu pentru că au pus și Boxer 6 pe ele la un moment dat și trebuie să aibă loc, știi? Dar totuși la un BMW nu prea găsești. Fii atent, în timp ce mergem spre... Hai întâi stopurile și după aia vreau să vorbim un pic despre sistemul ăsta de tracțiune integrală de la ei. Dar uite, pe spate avem becuri, nu avem LED-uri, știi? Deci au pus LED-uri adaptive, Matrix, whatever pe față. Aici avem stopuri, ăsta e bec, nu e LED. Orice ar fi, ăsta e bec, ăsta e tot bec. Ai becuri pe spate. Și uite, nu prea arătarăm spatele așa. Hai să-l arătăm un pic într-un cadru. Outback și are și unghiuri ce bune. îmi aduce puțin aminte. Bucata asta de asupra. RAV4. Da, dar Puțin. Puțin, da. Eu- Puțin, dar... eu zic că mașina are identitatea lui Subaru, inconfundabilă. Și de aproape și de la distanță, și din față și din spate, știi că e un Subaru. Fii atent. Triplele astea aduc puțin a Renault, aduc puțin a Puma. Da, da, asta a apărut în Da, dar silueta mașinii per total Ah, e Subaru, nu o confunzi. Deci, avem Symmetrical All-Wheel Drive și chestia la Subaru cu Symmetrical All-Wheel Drive e că au 4 tipuri diferite de Symmetrical All-Wheel Drive în funcție de ce mașină alegi. STI-ul are una, VRX-ul cu CVT are una, VRX-ul manual pe care noi l-am testat are una cu vâsco cuplat 50-50 și asta are, da, după transmisie, are un ambreiaj multidisc care transmite 60 spate, 40 față în mod normal și un diferențial spate. Evident că are diferențial spate pentru că e tracțiune integrală. Însă, el se numește Active. De ce e Active? Pentru că are tot felul de senzori. Poziția pedalei de accelerație, cutia de viteze, senzori la roată. Totul e activ și transmite cuplu nu numai când simte că mașina pierde aderența.
Transmite și activ în funcție de ce vede de la senzorii aia. Daniel, Ți-l descoace. oricare te rog la volan și reglează scaunul pentru tine. Imediat, Asta e vreau să-i pentru mai mine. arăt lui Luci să Așa. filmeze acest simbol Așa? și să spună privitorii în... Îl vezi pe ăsta de aici? Da. În comentarii unde îl mai văd. Până și Puneți centurile în sunt fabricate tot în Japonia. Păi totul e în Japonia, doar o să le aducă din Europa. Bridgestone, Alenza, niște anvelope de SUV. Proaspăt lansate, n-au 2 ani de zile. Da, am văzut și pe Mazda CX-60 anvelopele astea și toate astea anvelope groase, adică 2,55 pe 60 pe 18. Sunt niște, au balonul gros, iar asta se vede și la confort. N-ai nevoie pe un SUV de jante de 21, astea sunt cele mai mari jante pe care le poți avea pe mașina asta. N-ai nevoie de jante mari, grele, pentru un astfel de vehicul. Pentru că ai nevoie de confort, n-ai nevoie de moale, piele, un buton. Evident avem auto și avem și protecție. Buzunarele le-am arătat. Bancheta se poate Fracțional, 60-40. 60-40, dar nu. uite. Spătarul e reglabil la ea? Da. E spătarul reglabil, da? Uite. De aici de undeva. Aha. Pac. Și dacă vrei să le rabatezi de tot, poți să ceri și de aici. Deci are 3 locuri în care poți să rabatezi bancheta. Unul Deci pe acolo, ce apăsaj? unul aici Așa. și din portbagaj. Păi asta de la mine deci e doar reglajul, nu e de rabatat. Păi da, dacă îl dai... Asta e pentru pasager, ca Bine. să ți-o faci. Da, uite, știi ce nu-mi place? Cup holderele, mult prea mici. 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 Mie nu mi se pare. Și un pic cotiera ar trebui să coboare mai jos, pentru că... Uite, vezi, ești cu ea în mână cumva. Scaun încălzit, Dar, climatizare uite-te și cât loc și este în ea. Uite-te cât loc e în ea. Asta e poziția lui Daniel? E poziția lui Daniel. Da, gândește că asta concurează cu Passatul Break. Bravo! Cu Passatul Break. Și e calitate la materiale interior, pielea. Se apropie de Audi chiar. Chiar și de Volvo. Se apropie. Adică trece de producătorii. Mainstream, da. Mainstream, Da, are și un știi? preț, adică... Plătești tehnologia din ea, dar asta e o mașină japoneză veritabilă care merită să ți-o cumperi exact pentru lucrurile astea. Și avem o buză, 2, 3. 3. Și ia dă cu ușa, ia fian. Ia uite. Prinde. Exact asta vreau să zic, că nu mai sună mașină japoneză. Ha, da, nu suna gol. Exact. Opa, mă las să mă plimb cu mașina asta Te astăzi. lasă te plimbi Hai, cu mașina asta astăzi. Și o să stau eu în față ca să filmezi. ca să filmez și să vă arăt pe la... Ce? Presiune 2-3-2-2, ceea ce Da, e atât bine. are în ea, atât are în ea, că E arată bine și că mașina. ei alții te bagă într-un 3 și... Ați uitat Tesla cu 3 cu 2. Mai rar așa ceva. M-am dus eu până în Franța cu Polo cu 3-1. Că nu-i făcuseră pe De-aia ai prins viteza aia. de... Hai, treci în dreapta. Bine, ține Daniel tu asta că eu vreau să mă dezbrac. Că nu mai las. De tot? Da, na, na, Hai de na, capul na. meu. Și fii atent, acum, cât timp eu mă dezbrac, tu ține cheia, pornește mașina și spune-mi relantiul la cât îl ține. Oh, yeah. N-am înțeles nimic ce a vrut să spună, dar hai. Ci că la Bun. pornire la cât e? Era la antiu. La 1500. Ei, și când e motorul rece, că acum s-a mai mers cu ea, când e motorul rece, îl ține aproape de 2000. Serios? Serios? De ce Când oare? e motorul rece, nu știu. Boxer. Boxer, da. Tesla asta. Probabil pentru o lubrifiere mai bună, probabil. Nu vrei trapa? Dar fii atent, Ba, trapa da. e pe interior. Nu e pe exterior. Hai, nu mergem cu ea deschisă popa. că Nu e- mergem, nu, dar vreau să o arăt. Simțiți mirosul de benzină nearsă? Da. Ah, ce bine. Mașină de adevăratele asta, Daniel. Exact, senzații, tată. Bine, mașina asta nu va conta consumul, pentru că mașina asta nu o cumperi pentru consum. E clar, nu poți să te aștepți, nu e mild hybrid, nu are nimic, adică nu vei avea un, nu știu cum să o numesc, Banchetă încălzită, nu vei avea ceva care să fie, domne, 5%. USB, USB, ceuri, sunt aur sau ceuri? auri. Aur, da, aur, scuze. Auri, buzunarele tot așa. Și a căzut de relantiul. Cădă relantiu. Așa, 5700 de kilometri. exact. Consumul, reset. Ia uite Dacă îi dau butoane. eu consumul resetare, deci ăsta și dai pe trip reset 7.2. aici. Trip reset Nu e aici. mult, la mersul tot ai venit cu ea de la București. Nu, ăsta e consumul meu de acasă până aici. De acasă până aici. acasă Și de până unde de unde l-ai găsit? Că... Volan încălzit. A, ăsta de aici? Ce? A, ăsta de aici Da. sunt, am înțeles, gata. Ia uite, volan încălzit, butonul. Super. Volan încălzit, da. E foarte greu. Bine, acum nu mai ai nevoie de el, dar are scaun încălzit, are volan încălzit, climatizare de aici. Și o chestie foarte mișto pe care aș vrea să o văd la toate mașinile. Dacă vrei să ajungi în setările egalizatorului, ți-ai apăsat pe ăsta. Nu mai găsești în ziua de azi așa ceva. Și te duce frumos Direct. aici. Exact. Pe aia revii aici. Evident, Apple CarPlay, Centuri ca să- Android Auto, fir wireless. Ce vreau să zic, modul de condus ceva? Da, două. Inteligent și sport.
Acum e pe inteligent. Manual și automat. Camerele, cine n-are centură? Eu. Tu n-ai centură. Ia uite ce mișto. Uite, mașină de adevăratele. Până spui tu centura. Păcat, le poți face mai mari pe tot ecranul? Nu. Nu le poți. Da. Pentru că uite cât de bine vezi safirul exact ierbii. asta face și lupa, mărește, dar nu Exact, întărește. la firul mărește, dar nu Ai întărește. nevoie de genul ăsta la o mașină cu care te avânți în natură. Tot timpul eu am încercat să-mi pun la Touareg-ul meu, la unul dintre ele, retrofit, camere față, laterale. Nu există. Are și Pentru moduri că pentru... sunt mega utile așa ceva. Are și moduri pentru off-road, deci pe lângă cele de stradă, are și văd. snow dirt, normal, deep, snow și mud. Până ieșiți în Sand, trafic, dă să filmezi aici un cârlig. Deci mânerul, da? Da, coboară cu tot cu cârlig. Și poți să tragi cârligul separat. Și separat dacă vrei, da. Are multe japonisme. Îți spune, de exemplu, câte ore, la fiecare oră, îți spune că a mai trecut o oră de când ai motorul pornit. Dacă mergi la drum lung, îți spune când s-au făcut o oră, două, Păi, trei. spațiu poți să ai. Deci eu nu ating celălalt Așa, popa ăștia pe aici ce sunt? Ăștia sunt sistemele de asistență. Line Keep Assist, ăsta mi-l scoți. Eu nu ating celălalt geam. Nu atinge? Nu ating celălalt geam. Nici măcar nu mai apoi, mai trebuie o palmă. Și la cap am suficient loc. Semnalizare cu impuls, mișto. Semnalizare cu impuls, dar fii atent aici. Uite, asta e la mișto la semnalizare, da? Se oprește, dar ea semnalizează acum stânga. Și acum oprește semnalizarea. Japonizisme. Dai în stânga, dar puțin. În dreapta, dar puțin, scuze. Gata, așa o închizi. Deci, nu revine, adică revine maneta și trebuie să dai înapoi în dreapta. E ok și postul de conducere. E o ergonomie bună, însă scaunul ar fi mers o idee să coboare mai mult. Pentru că ai loc, ai unde, știi? Dar poziție bună de condus. Da. Încă o chestie, mai dă să mai filmez. Ia. Buzunarele din spatele scaunelor sunt pe două nivele. Unul mare, cum îl are toată lumea, și unul mai mic, Zi, Mihai, ce te Vreau dă? să mă uit la harta standard. care are rezoluție. Cu toate că e în Japonia. Ca niște alte mașini japoneze, în momentul în care dai dezapărire de spate, automat se dezapărește și geamurile. Dacă intra Mihai. Ture, Mașina simulează treptele. treptele, da. E, Simulează totul 8 bine și trepte. frumos până aici. Simulează 8 E trepte. păcat de motorul ăsta să mergi cu gen... Manuală există? Nu, Nu! nu, Nici la ei. nu pe modelul ăsta. Nu pe modelul ăsta. Păi păcat de mașina asta. Deci e păcat de mașina asta. E păcat. Fră de parcare electrică și fii atent, auto-hold-ul tot timpul trebuie să-l activezi tu din buton de fiecare dată când pornești mașina. Aici trebuie să te înveți Doi, cu ea. scoate pe asta. La cât de bine merge motorul ăsta, la cât de mișto se aude, Și se aude, da. îi mergea o transmisie manuală. Îi mergea. Deci Dar chiar știi ce? aveai mașină de adevăratele. La Outback și la Legacy nu mai există manuală. Dacă există manuală, trebuie să schimbe, exact ca la Impreza și la XV și la alte mașini, trebuie să schimbe sistemul de tracțiune integrală din multidisc în vâscocuplaj, să Da. fie 50-50. Mihai, știe ce nu mai e? Pentru că o astfel de mașină e cumpărată de obicei de către o familie. Doamna merge în orice condiții, la școală, la grădiniță, la servici și nimic nu ajută mai mult decât o cutie automată. Exact, iar asta e mașină făcută pentru... Iar cine vrea să conducă un manual nu-și ia genul ăsta, își ia Impreza. Ai padele dacă Dar vrei și să asta ar mergi fi pe mers manual. manuală, să știi. Avariile sunt puse aici că e o bombonică așa pe... Da, dar e vizibil, e tactil, o simți. Și cu toate că ai, uite, ai temperatura aici, o ai și aici, la buton. E nevoie de ea să o ai rapid, accesibilă. Este nevoie, dar alții de ce nu fac asta? Nu sunt Mai au japonezi. butoane. Poți să ai și add shortcut să-ți mai pui niște chestii. Dacă te duci la info, poți să vezi aici, știi, cuplu, unghiul, mentenanță, ulei motor, filtru ca o învelope, maintenance schedule. Și mai e o chestie aici, vezi, tot aici poți să le ai. Ca și scurtătură. Și uite, ăsta, EyeSight, înseamnă că se uită la tine sistemul EyeSight, ca să ai ochii la volan și să-ți meargă toate sistemele așa cum ar trebui să meargă. Prin ce se uită? Prin asta, aici sunt. Prin aia de acolo. Da, acolo se uită. Și 5 stele la Euro NCAP. În Europa, când a fost testată mașina asta, a fost cea mai sigură. Deci Subaru-urile sunt tari pe siguranță.
Ai și AUX, dacă vrei să mai asculti din iPod sau din alte asemenea. Cu jack stereo? Cu jack stereo. Da. Jack stereo. Aici ai o tăviță pentru telefon și alte obiecte, materiale moale. Și fii atent aici. Deci torpedoul ăsta este absolut imens și e și gol. Pardon, e jos. E și capitonat. Și ai și spații aici de depozitare foarte mișto. Te plângeai tu de suportul de bară, de în față mari. Știi? Și cotiera, care are aici un loc cauciucat și aici capitonaj peste tot. Bă, deci nu găsești lucru, în afară de buzunare laterale, nu găsești lucru necapitonat în mașina asta. Că trebuie să mai ia și ei din costuri pe undeva, știi? Prețul n-am vorbit, 42 versiune de bază, versiunea full, cum e asta, 47. Adică un Passat full trece de... Da. 169 de cai putere, din 2.5 aspirat, deci motorul nu este forțat. Oricum, cu configurația pe care e construită ea, nu poate avea în mașini cu motor transversal adversari. Nu poate, pur și simplu. E din start Da. Și altceva, adică făcută cum trebuie. Unde mai găsești o mașină în clasa asta care să aibă 4x4 permanent? La Audi. Dar cu un preț exorbitant. Te duci în premium, știi? Dar să știi că nu e departe de producătorii premium mașina asta. Deci nu este. La finisajele astea... Ce sunet plăcut. Da. Da. Obstacle detected, ce văzuși? Da, vezi că Ăsta cu roaba, ce văzuși? Eyesight-ul Doamna cu roaba. e destul de... Intruziv. Da, destul de vigilent, să știi. Da. Subaru, ăsta e un selling point la ei, știi? 4x4 permanent. Am deloc pe prea mașină. Da, e confortabilă. Eu Deci zic aici că în spate e mai bine decât în Arteon. Eu zic că e vorba De departe. E mult mai bine ca în Arteon. Eu zic că ține de faptul că nu ai o direcție mega rapidă și din cauza asta trebuie să-ți planifici puțin trasele înainte, știi? Dacă mă întreb pe mine, e un setup care îți permite să mergi cu mașina asta tare pe drumuri proaste. Ba este, da. Nu neapărat pe asfalt virajat. Da. Totuși, Outback vine de la celebrele porțiuni deșertice australiene. Știi? Ăla e Australian Outback, știi? Da. Dacă Îmi place, vrei- dar să știi că îmi place așa. Are un mers de mașină cu multe chestii mecanice în ea, făcute cum trebuie, chiar dacă ea e modernă. Știi? Lucru care nu prea mai găsești la nimeni. Direcție electrică, chiar dacă... Unghiul de înclinare al planșei de bord e unul bine gândit, că uite, noi mergem și cu lumină în soare, și cu lumină în Dar față nu și cu bate lumină în soarele spate. în Nu bate nu soarele în ea. vorbește soarele, da, bravo. Deci ai accesibilitate la ea în orice... Și asta e dată la luminositate mică. Vezi că în stânga aia acolo să dai mai mare luminositatea în stânga volanului. Asta e aici? Sau nu? Nu, acolo, în stânga volanului. Trebuie să fie o... planșa de bord. Am înțeles. Da. Dă-i-o la maxim. Bă, ce mișto ăsta, e un comutator analogic clasic. Analogic, da. Bravo. Pentru luminositate. Dă-l la maxim. E dat la maxim. Așa, ca să fie mai luminos. Că noaptea când mergi, apropo, dacă dai la minim și brusc se face noapte, nu mai... Și iată, E ai foarte... văzut, nu? Ce? Deci nu trebuie să apeși aici pe claxon. Da, unde? Aici. A, și acolo poți, Deci dar la nu nicio știu. mașină n-am văzut chestia asta. Da, nici eu. Deci asta e ceva mișto. Pentru că asta e o zonă moartă a volanului. Da. Jos acolo? Da, jos Uite acolo. Aici, deci apeși pe claxon. La G30, G31 au mai pus acolo buton de încălzire. Da. Și aici ai butonul de încălzire aici. Acolo. Ca să nu-l apeși din greșeală, știi? Lane departure. Într-adevăr, e o mașină cu multe sisteme de siguranță și care sunt vigilente, adică nu te lasă să faci vreo tâmpenie, știi? Blind spot-ul e pus aici ca la Audi. Și oglinzile sunt puse unde trebuie pe ușă. Chiar dacă ai un mic geam custode, nu ai un E birmoan. un mare geam custode, nu e mic. Da, mare geam. E mare. Da, scrisul pe geam e pe interior, nu e pe exterior. La geamul ăla mic. Îți scrie Subaru și vezi să citești tu în interior. Și vezi să citești tu în interior. Bă, da, nu e ca să citești afară. Și uite, Daniel, filmează tu în spate cât de mare e geamul din spate. Dar nu luneta. Al treilea geam, vezi, ai și geamul, deci ai și vizibilitate. Cumva, știi? Nu, e bine gândit, iar trapa îți oferă luminositate în zona cotierei unde ai nevoie. Iar în spate, copiii pot să doarmă.
Subaru. Force. Cine conduce? Hai, lasă-l pe Daniel. User not registered in driver monitoring system. Exact. Dacă te înregistrezi, îți ține minte ochii, poziția la Reclam. volan, clima. Păi da, că pe tine nu te-a putut înregistra, că erai sub senzor. Da, și când ajunge la poliție spune nu șoferul ăsta, ci ălălalt. Exact. Nuca seamănă cu cea de la Ford, de la Mondeo, de la Kuga. Da, și mai seamănă cu cea de la Sangyong. Că și e doar că e mai lată la Sangyong, tot așa neagră, lucioasă. Dar e ciudat. Ia uite, adâncimea asta. Tu pui telefonul, dacă nu îl pui să Păi, iasă... eu nu cred că aia e pentru telefon, eu cred că e pentru altceva. Deși ai putea să pui ea, că e totul cauciucat, și aici e cauciucat, și aici e cauciucat. Exact, așa îl Uite, pui, gata, așa ca îl pui, să-ți scoți repede, știi? Uite, deci rezoluția e bună la cameră și îți arată... Foarte bună. Mi-e place și sunetul de semnalizare. Și faptul că pe capotă încă mai protuberanța Da. derivată din vechile modele care aveau accesul pentru răcirea de la... Da, că are o istorie, Răcitorul de Subaru ulei. are o istorie în raliuri. Și-a păstrat-o. Ce frumos sunt amplasate butoanele de memorie pentru poziția scaunelor, să nu le apeși din greșeală. Să nu apeși pe 2, pentru că nici eu n-am loc pe 2. Așa a fost presetată. Oricum, în spate stai foarte bine, să știi. Neașteptat de bine. Adică chiar este loc, în mașina asta e loc. Pe viraje spusei că se stă foarte bine acolo și Da. suspensia e foarte bine setată. E și anvelope groase, și gardă la sol, și ai și cursă în suspensie, în arcuri și în amortizoare. Toate geamurile sunt cu impuls. Da, toate geamurile sunt cu impuls. Japonezii cam pun. Asta mi se pare puțin Volvo style copiat. O idee. Da, nu știu dacă e chiar copie. Dar să știi că sunt mulți proprietari sau clienți care fac cross-shopping între Volvo și Subaru, cel puțin la... Popa, Pentru că prima dată când eu am auzit de Subaru, sau nu, prima dată când am vorbit eu cineva de Subaru, când eram copil, au zis, ăștia ce sunt? Suedezi ca Volvo? da. Deci, știi? Ia fii atent, întoarce camera. Cum Ia. crezi că se... Nu, întoarce la tine, dă-te cu ea mai din spate și... Hai, dă-mi mie, hai. Ia. Ia fii atent aici. Cum crezi că se reglează tetierele astea? Cum? Deci, Fii atent, lasă-mă puțin. Deci poți să-i dai câte un pic și dacă îi dai maxim, ia uite, pac. Hai că n-ai mai văzut la nicio mașină așa ceva. e incredibil. Deci n-am văzut la nicio mașină Eu am așa tot ceva. căutat butoanele Da? și nu cred așa ceva. Tare. Da. Și cele din spate sunt clasice. Are multe subarisme din astea. De exemplu, după ce nu o să mai apară la Daniel acolo, consumul instant este relativ față de consumul mediu. Deci dacă ai consum mai mare decât mediu, se duce pe plus, dacă ai consum mai mic, se duce pe minus. Și este fix față de valoarea consumului mediu, instantul. Eu nu am mai văzut așa ceva la niciun alt brand. Uite, lui Daniel îi cam place mașina. Mult. Și cu toate astea, niciunul dintre voi nu s-a plâns Daniel, de lasă-o mai CVT. încet tot. Nu, pentru că trebuie să știi să conduci. Păi tu ai CVT. Compensează, motorul o compensează, știi? Faptul că e foarte lung în ture, așa cumva, știi? Cum se aude? Și acum e pe manual, Daniel. Păi de-aia... De-aia. Acum imită trepte, 8 trepte, știi? De asta... Virajez aici. E una din puținele mașini care, într-adevăr, îi treci cu vederea chestia asta. Mașini cu genul ăsta de cutie de viteză. Modul de schimbare al cutiei sau modul de funcționare al cutiei nu poate fi descris altfel decât lean. Decât lean. Extrem de lin și te poți juca atât de frumos în padele cu ea și vezi turometru că țâșnește și motorul îți arată că poate. Da, motorul Senzație, poate. Cu toate că, o să fie oameni în comentarii care o să zică, am 169 de cai, am 1-2 cu 162 de cai, știi? Da, asta va ține o viață. Și peste un an, da. Asta va ține o viață, aici e problema, știi? Da. Cuplu 252 Nm pe la vreo 3000 și ceva, adică e un motor aspirat, fără niciun alt artificiu de electrificare, de adevăr are start-stop. Și la ralantie, la auzi acolo decât cu ușor zoom zăind, iar în turații îți gâdilă ciocănelul, cum se numește? Nicovala, ciocănelul, deci e Nelu Ciocănelu. miere pentru Cine e Nelu Ciocănelu? E ciocanul meu. E ciocanul meu care testez materiale. Dar nu l-am luat niciodată la clipurile cu noi. Da. Ai aplicații, deci hartă, radio, media, telefon, aplicații dacă vrei să-ți
downloadezi pe lângă Apple CarPlay și Android Auto. Sistemul de sonorizare e Harman Kardon, ci e Harman Kardon, în realitate nu e Harman Kardon pe hârtie. Informațiile despre mașină vi le-am mai arătat aici odată. Setările, toate le ai aici. Și îl punem pe domnul Popa la volan. Aha. Uite, și aici sunt proprietarii. Vezi? Dacă vrei să faci registrări la user. Și aici perfecti simpli. Perfecti simpli. Acum. Meter, screen și așa mai departe. Hai, Popa, treci la volan. Hai că trec. Ține asta. De ce cred eu că Subaru e un producător care face lucruri puțin diferit? Este pentru că compania sa mamă nu este o companie auto. Este Fuji Heavy Industries, care face Heavy Industries. Face brice și carice, vapoare, macarale, buldozere. Exact. Și când faci În timpul liber, ce faci? Ne-au mai venit și piese. Hai să facem o mașină care merge pe runde. Uite, în mod normal, dacă accelerezi lin, te ține în 1000 jumate și mașina fiind 2 jumate și având cuplul ăla intrinsec de motor mare, Cu cilindre. cu toate că e 4 pistoane, da? Are oricum, pentru 4 pistoane are alezat și cursă mare, adică 90 cu 94, e destul de... Bag-o pe aia cu raportul de compresie. 12,1. Așa. Așa. Arată chestia asta. La talangă. Uite, îți arată cât la sută accelerezi pe pedală. Uite. Motorul chiar sună frumos. Sună frumos. Zău? Hai, o să punem și eu pe manual. Trecem pe... Am vrut să... Lasă-o pe manual, dar pe banda noastră. Bă, Popa, nu te descurci cu direcția, nu prea vezi benzile, nu? Am vrut să o trec pe sport și am apăsat pe volan încălzit în 8. Păi lasă să fie încălzit, să fie cald la lăbuțe. Ce limbă schimbă. Ia. Eu ce zic? Dar simți cum transmite cu pe spate. Dă să subvirezi. Băieți, Michelin-urile alea pe Tesla scârțâiau în curba asta. Oricum, iar merge niște roți un pic mai late și cu un balon un pic mai scăzut. 225. Păi da, dar iar merge, dar n-ar mai fi la fel de confortabil. Exact. Merită renunțat un pic la confort pentru o mai bună senzație în viraje. Eu n-aș renunța la confort pentru... Le-aș ține pe astea de iarnă. Băi, cum poate să stea? Da. Vezi, anvelopele sunt factorul limitant și mașina încearcă să te scoată. Dar schimbă lin, știi? Nu simți că ai avea nevoie de mai mult. Uite, a patra, a treia, a doua, Și acum blană. de a cincea. E maximul pe care ți-l dă la 50 la oră. Da, da. Uite-te jos acolo și pe săgețile alea, când trebuie să schimbi, clipește. Aha. Vezi? Pentru condus economic, cică. Da, în funcție de poziția pedalei de accelerație e chestia asta, că dacă aș merge mai încet, mi-a ce să spun. Bă, dacă ciula de pe oglindă o lua cineva? Nu. Da. Și Luci Popa n-a mai pierdut a doua căciulă. Căciulă, că am două pierdute. Păi asta e a treia. Mai am două acasă. Mai cumpăr eu una, Popa, de blană, acum în iunie. De ziua copilului îți fac cadou un fel, să-l porți toată vara. Exact. Dar unde la cu urechi? Bă, dar nu mă zără niciunul, că o posei pe eu. Nu. Bă, Popa, îmi pare rău să știi. Uite, Sper să mă poți ierta că ți-am pierdut căciula. O văzui, mă, căciula, e acolo, e sub tine, o văzui. A, ia uite, bă, era aici, stai, bă. Fii atent. Pă, Pilotul automat se reglează din 5 în 5. Dacă vrei din 1 în 1, ți-i apăsat. Ceea ce e o chestie ciudată, e invers față de alți producători. Știi? Da, care îți dau prima oară mai puțin și după aia mai mult. Mai mult, exact. Și uite. Silențio stampa, deci se aude zgomot de vânt de la oglinzi, dar nu mult. Acum vrei să fiu rău? Nu. Dar fii rău, hai, fii rău. Mașina asta este peste multe Toyote cu care eu am mers. Aici sunt de acord cu tine. Deci mașina este la aproape de Volvo și de Audi. Nu e la același nivel de finisaje, dar este aproape. Uite, și probabil că o să se supere multă lume, dar pe cât de lăudat a fost Mazda CX-60, Tot un Ford rămâne. nu are nicio treabă cu Ford. Știu. Asta e un pic mai bună. Aia e prea rigidă, asta este la nivel de confort peste. Vezi? Văzui. Subaru face același lucru dintotdeauna și îl perfecționează, îl rafinează și îl perfecționează. Nu se apucă să reinventeze X6. Trece! Nu cred. Trece! Bagă senzorii, Trece. Popa. A, camera. Da, uite, filmează camera. Am spus că trece? Da. Da. Ce înseamnă 4 ochi? Ai și eyesight-ul ăsta de la ei. Știi? Vrei să vă spun ceva?
A3-ul ăla, când a fost lansat, probabil avea prețul ăștia. Da. Bravo, și e un râs de mașină. Exact. Rămâne un Golf sau o Skoda Octavia deghizată, nu e altceva. Pe când asta, Asta e o mașină adevărată. Mai avem nevoie. 1.6 Europa aspirat. Dar astăzi, ca idee, noi suntem în sâmbătă dinainte de 1 mai. Mulți Și în loc să ne începători duci la mare, începători. Da. în loc să ne duci la mare sau în vreo stațiune exotică, ai venit aici să ne freci la Icre. Infinity Mercedes. Q30 Mamă, de Mercedes. GLA. sau o Dacia Sandero. GLA. GLA. Da. Sau Dacia Apropo, Sandero. Aici se văd beculețele, sunt beculețele de avertizare de la EyeSight. Când e totul verde, e bine. Când Ia uite-l, îl văzuați? Ce? Nu văzut și era să intre în mașină pe contrasens. Nu văd. Infinity-ul ăla. Oricum, astăzi toată lumea, în perioada asta de weekend prelungit, toată lumea mai merge toată lumea, mulți mai merg consumând ceva ce nu trebuie. Auziți de polițistul băut care a făcut accident și a omorât pasagerul Poftim. din dreapta? Acum, Dar mă nu era înțele- cu mașina de poliție. Acum Nu. mă înțelegeți de ce în perioadele astea de vacanțe, Tu stai acasă. în luna august, eu merg numai cu Touareg-ul. Tocmai în asta, cazul de care- frica nebunilor. Da. De frica nebunilor sau a celor care consumă și așa mai departe. Nu zise nimeni nimic de pedalierul sport, frate. Pedalierul sport. Voiam să zic, dar n-am apucat. Pedalierul sport, da. Pam, pam. Exact. Buton de pornire start-stop și deasupra lui se află senzorul pentru instalația de climatizare, care citește temperatura din interiorul habitaclului. Și uite încă o chestie, da? O chestie pe care n-a văzut-o nimeni în mașina asta și nici tu n-ai văzut-o, dar eu am văzut-o. Sistemul de infotainment este Cu NFC. NFC. Dacă pui telefonul pe el, ce se întâmplă? Sincer, nu știu. Îl copiez la tine în telefon. Poate se conectează la Apple CarPlay, nu știu, sincer nu știu, dar ce cred eu că se întâmplă e că se conectează cu ceva aplicații de la Subaru și poți să pornești mașina. Eu asta cred că se întâmplă. Din ce mi-aduc eu aminte, poate greșesc, dacă greșesc cineva să-mi spună. Nu, popa, știi cu ce se conectează? Cu profilele de utilizator. Pui telefonul acolo și știe cine ești. E posibil, dar deja ai site-ul care te știe după ochi. Apropo, astăzi mulți începători mă depăși unul cu un Matiz, deci eu eram cu asta, mergeam 50-60 în oraș, era unul, a depășit o coloană întreagă, un începător cu un Matiz. Acum, trebuie să Și subliniem două lucruri. E vina părinților că le cumpără mașini puternice, domne, știi? Luci Popa respecta limita în oraș. Și eu respect tot timpul. Exact. Eu fără permis, deci vă spun de ce credeți voi că eu merg tare, când eu merg, da, super chill și super încet și respect toate limitele de viteză. Eu dacă îmi pierd permisul, Ți-ai pierdut pâine. Dar apropo, Mi-am popa, pierdut ai pâinea la permis. nu trebuie să am două. Cum ai două? Unul e la București și unul e la Craiova. Unul de România, unul de China. Când îl văd așa mic, Da. îți dai seama. Da. Ce dotări are Luci Popa? Multe. Dar uite, dacă vrei să mergi liniștit cu ea în spatele unui începător cu un Megane Cabrio, e super liniștit. Fabricație 99. Da. Uite ce lin merge mașina, deci Și cât de silențioasă e și cât de bine. Deci voi știți că eu sunt cam Rulează. hater al mărcilor japoneze, dar asta e un model și o marcă care îmi place. în 2019, înainte de pandemie, Subaru a lansat un comunicat de presă în american care spunea că nu poate să facă față comenzilor. Știi? Știi care e marele merit al acestui brand? Bă, face mașini așa cum trebuie și așa cum le-a făcut dintotdeauna. Nu încearcă să vândă oi în piei de lup. Nu inventează apa caldă. Exact. Bă, asta fac, asta îți vând. Vrei? Bine, nu tu te și ia ce vrei tu. Exact. Simplu, nu, stai domnule că o avem și așa, stai domnule că o avem și așa. Nu. Și Luci Popa, apropo de condus, când o să spui privitorilor cum te-ai simțit în dreapta când eu conduceam E46 al meu? Mi-a fost frică. Mi-a fost frică, da. Într-adevăr, E46 a fost mașină la vremea ei și eu nu mă așteptam ca Daniel să meargă așa cu ea. Fiind prima dată când mergeam cu Daniel la drum lung, nu pe un traseu de condus. Pur lateral. Da, e bun. Combinație de culori foarte Hai. frumoasă. Dă-i rachetă. Ce să-i dau rachetă, mă, că mă mănâncă câinii. Material moale. Și aici un plastic moale. Aici e puțin tare. Aici plastic moale. Moale. Tăviță pentru card de acces, telefon. Ce frumos e. Din 3 bucăți. Da. Nu dintr-una singură. Ăsta e joggerul japonez. Foarte interesant și spațiul ăsta de depozitare. E ca etichetă pe scaun. SRS airbag. Nu spune că de aici sare airbag-ul pe stânga. Ba da, de acolo. Să nu dau cap în cap de cu acolo tine. sare, de aici sare, da. Și la mine tot pe stânga sare. Stai, ăsta este Opa, airbag uite-te în central. față totuși. Ăsta e airbag central ca să nu dăm noi cap în cap. Păi, eu ce spune? Să nu dau cap în cap cu tine. Nu
degeaba sunt printre cele mai sigure la Euro NCAP. Admirați cerul de Craiova, Așa. ce se potrivește extraordinar de bine cu acest coniac. Un contrast foarte bun. Senzațional. Și încă o dată, indiferent cum bate soarele, tableta este lizibilă. Deci e un pic surprinzător, pentru că Subaru încă mai are acea peliculă peste ecranul propriu-zis, știi? Nu e direct cum e la astea mai noi. Da, și se și vede E aici. pe stil Toyota. Aici e îmbinat. Și aici. Da. Uite, vezi, object detected, știi? Da. Și la un moment dat o să-ți și frâneze. Uite, Ah. Mihai, mașina ta. Ce? Mașina ta, Bă, 407 cupe. era cupeu? Da. Bă, Era cu mai peu sunt câteva. albastru cu bară gri. Ah. Și albastru Albastru, un albastru. Trebuie să mă ajutați să o pe vând capotă. după ce va fi gata. Da. O vinde. Îi fac eu clipace, brice și carice. Ce conține un Peugeot 407? Da, uite, Kit, la Lane Departure. kit băgat de domnul Preda. La lane departure, automat când depășești banda, bine, acum nu mai vrea, dar înainte vreau, îți apar două beculețe portocalii. În mod normal ai un beculeț verde și tot timpul când e ochiul pe tine, ai aici ochiul pe tine acolo, ochiul pe tine acolo. N-ai cum să scapi. Dacă nu te uiți la drum, și o să vreau să testăm chestia asta, Ți se aprind beculețele. îți spune... Când nu te uiți la drum, ți se aprind beculețele. De unde să mă uit? Ia. Ha! Keep eyes on road. Exact. Dar vezi, 5 Deci, secunde, mai azi mult mașina asta e ca mine cu tine. Lasă-o mai încet. Uită-te în față. Ține mine pe volan. Da. Exact. Treci prin poartă. Păi nu, că la un moment dat avea pictograma cu volanul și cu mâinile pe ea. Da. Acolo în display-ul Și central. când frânezi, se frânează și mașina din Apar stopurile. Da. Și direcția e destul de grea, adică se simte toată mașina solidă. Vorba lui Mihai se simte mai mecanică decât se simte. Deci asta se simte ca o mașină adevărată. Așa trebuie să meargă o mașină, să fie făcută o mașină. Bine, problema e că multora nu le mai place genul ăsta de mașină. Dar cine știe să aprecieze mașinile, găsește într-o mașină ca asta realitatea mecanică a lumii auto. Nu știu cum să o spunem în cuvinte așa. E realitatea de altă dată. Din totdeauna, da, de fapt, nu din alta, din totdeauna, Daniel. Da, acum mai greu mai găsești. Trebuie Bravo, să faci un research să găsești o mașină de asta și când o găsești rămâi surprins de preț. Ați văzut că și Subaru ăla VRX de la am testat tot împreună. Mașină de adevăratele, așa. Și aia, da. Anvelopele, că era mașină second hand, era problema, da. Anvelope chinezești. Dar Subaru nici nu trebuie să încerce vreodată să facă ce au făcut alți producători, să se îndepărteze de origini. Nu, în Să niciun rămână caz. exact, pentru că îți oferă exact dacă Senzor și acolo și aici. exact ce vrei de la o mașină. Mai aproape, mai departe, mai aproape. Mai departe. User not registered. Da, știu. Da. Perfecții simpli. Hai, Acolo. popa, că nu mai avem timp să dai pizza. Cum spuneam? Mașinuța, uite, reminder look in rear seat. Apple CarPlay. Bă, mă uit și e Mihai aici, gata. Ha. Unde e portofelul? Al cui? Al tău. În ghiozdan. Și căciula? Ai scăzut telefonul. Da, unde e căciula? Da, uite aici. Da, Hai, gata. zi poezia. Poezia. Vă mulțumim pentru atenție. Aceștia au fost Perfecții Simpli. Abonați-vă la canalul ăsta, evident, la canalul Automaster și Ivane Popescu, la Daniel Constantin Leulescu, Aron de ce Leulescu. Cum zic eu, de ce nu Leulescu? Dar sunt curios dacă se poate... Nu, la nicio se mașină poate. nu se poate așa. Da. Decât cu ea Nu, pe... ai văzut? Mai văzut? Doar cu ea așa. Cred că la Sandero. Păi. Bun. Ei, zic, Vorbeam de mașini. da. Hai. Așa că abonați-vă, dați like și comentați tuturor canalelor care vă fac plăcere. Și bravo, Vă aduc Subaru. plăcere. Și bravo Subaru, da. N-am voie, consum. Aoleu, chiar popa. Consum. 8. Nu, eu zic că 11. 8. Eu zic că 11. 9, Închide 4. ușa, închide ușa. 9-4. 8. 11, fii atent aici. 10-3. 10-3. Remove key before exiting. Tare. Tot felul de bipăie peste tot. Bipăie, să-ți spună, da, până la urmă e o mașină mișto. Luce, dacă nu porni și asta. Ce să... Să nu tai, Fucking far. Bogdane, să nu tai ăștia la montaj. Nu le tăiam, că-s mișto. Gata. Ne vedem cu bine, bye bye. Ciao. Pa, pa. La revedere!